Tine, ai apărut în viața mea pe neașteptate. Nu m-am gândit niciodată că voi fi atât de fericită lângă tine. Acum știu și eu ce înseamnă dragostea cu adevărat. De multe ori stau și mă întreb, ce m-aș face eu fără tine? Și nu vreau să mă mai gândesc că va veni altcineva în locul tău. Ceea ce ar fi imposibil de fapt. Da, chiar imposibil. Ai pătruns în adâncul inimii, unde nimeni nu a ajuns și nici nu va mai ajunge. Și vreau să știu, vreau să nu uiți niciodată că cineva te va iubi totdeauna, că cineva acolo undeva se gândește permanent la tine, iar acel cineva sunt eu. Iubitule, te iubesc. Te iubesc pentru că ești o persoană deosebită și minunată. Pentru că m-ai făcut și m-ai învățat din nou să iubesc. Te iubesc pentru ceea ce ești. Iubesc mâna ta care mă mângâie. Iubesc ochii tăi care mă privesc cu dragoste. Iubesc buzele tale care mă sărută cu pasiune. Nu vreau să te pierd. În brațele tale aș putea să zbura, iar sărutul tău mă face să plutesc. Înnebunesc de dorul tău și te rog, iartă-mă. Iartă-mă dacă îți greșesc. Chiar îmi pare rău. Îți ofer ție, îngerul meu păzitor, ca să fii totdeauna de 2 ori mult mai în siguranță. Îți ofer ție zâmbetul meu, ca să fii de 2 ori mai fericit. Îți ofer ție dragostea mea, pentru ca lacrimile tale să fie doar de bucurie. Și te-aș putea ți-aș oferi totul. Iar ceea ce simt eu pentru tine, cuvintele nu mi-ajung pentru a-ți explica. Gândurile sunt preocupate cu tine pentru a le întreba. Privirea mea este rătăcită și te caută când nu ești lângă mine. Cu sufletul palid și cu inima plină de dor, încerc să trec și peste asta. Nici lacrimi nu mi-ajung să inund tristețea. Ești tot ce am mai scump. Poate va veni și ziua când vei înțelege că nu e doar un joc, că dragostea ce o port pentru tine este adevărată, că totul ce simt sunt doar sentimente curate, poate ascunse. Dar pentru mine tu ești totul. Ești visul meu și voi lupta să te am aproape. Mi-e foarte greu fără tine, crede-mă. Cu toate că distanța dintre noi e mare, gândul meu te readuce iar și iar. Iubitule, fiecare clipă aș vrea să te revăd. Aș vrea să fii alături, să te strâng în brațe, să te mângâi, să te sărut, să-ți spun cuvinte dulci. Visez. Visez. Zâmbetul tău, privirea ta, imaginea ta, îmi dau puteri să trăiesc. Datorită ție, viața mea are un rost. Doar lângă tine mă simt protejată. Mă simt cel mai bine. Te iubesc enorm de mult. Și mi-e trist fără tine. Te vreau lângă mine. Poate nu știi, dar ești o parte din mine. Tu pentru mine ești totul. Și sunt fericită. Da, foarte fericită. Pentru că te am pe tine. Tu ești dragostea mea.
Tu ești tot de ce am nevoie. Spune-mi, poți să rămâi în viața mea pentru totdeauna?